Bună ziua, numele meu este Cosmin, sunt reprezentant de vânzări în cadrul companiei Utilben și astăzi aș vrea să vă spun câteva lucruri despre pompele Pulsemeister. Astăzi vom vorbi despre pompa P720, pompă de beton, vine dotată cu un motor Deutz în 3 pistoane, are filtrul de particule, însă nu are AdBlue. Legat de partea de specificații, pompa P720 vine dotată cu un bunker de 250 de litri, având o rată de livrare între 3 și 21 de metri cubi pe oră, la o presiune maximă de 80 de bari. Aceasta vine dotată cu un sistem automat de gresare. Ca și performanțe, aceasta reușește să ducă materialul la o distanță de 300 de metri pe orizontală și la o distanță de 100 de metri pe verticală. Pentru partea de torcătare, adică pulverizarea betonului fin, performanțele pompei P720 sunt următoarele. Pentru orizontală, distanța la care ea poate livra este de 100 de metri, pe verticală de 80 de metri. Pompele de beton Pulsemeister pot procesa șapă autonivelantă, beton de granulație fină și torcret. Dacă aveți nevoie de o granulație mai mare, avem pentru noi și modelul 730, care are o granulație de până la 32 de mm. Pompele P730 se diferențiază de modelul 720 prin cuva mai mare cu 50 de litri, rata de livrare este între 3 și 30 de metri cubi pe oră, granulația care este dublă, de la 16 la 32 de mm. Pentru orice altă informație legată de pompele de beton sau șapă de la Pulsemeister sau orice alt utilaj din domeniul construcțiilor, nu ezitați să ne contactați la informațiile afișate pe ecran.